miliardari, la fel ca toți oamenii, au o varietate largă de interese și hobby-uri. Unele interese comune, printre miliardarile și investițiile, călătoriile, sporturile și fitnessul, colectarea obiectelor de artă sau obiecte de lux și filantropie. Cu toate acestea, interesele specifice ale oricărui miliardar vor fi diferite, de la individ la individ.